Da. Unde ești? În curte. Urci jos? Urci eu la tine sau cobor tu în jos? Las că vin eu jos. Bine. Vin eu jos, așteptăm o colea la bag. Hai, pa. Bine, pa. Seara. Unde ai plecat, domnule, așa gătită? Hă? Unde ai plecat așa gătită? Unde am plecat tu? Așa gătită. Păi nu, așa că am făcut curică, dar am făcut și cine nu vrea să te vadă cu mine? Hă? Cine nu vrea să mă vadă? E luminița acolo. Și ce dacă e luminița? Ia zi. Bă, uite, am o problemă cu primarul. Cu care? Cu nenorocitul ăsta, Dorian. Așa, și? Mi-a băgat curtea de conturi pe gând 970 de milioane. Așa. Cu ăla. Și face gând la mine. Așa. Eu vreau să fac cu beton. Deci dacă te întreabă ăștia, să spui exact cum i-am dat și cât i-am dat. Cu ce beton? Nu știu cu ce beton. Cu comisionul care l-am dat la beton. Cu betonul lui Puchianu. Nu, eu nu, îi spun că nu i-am dat nimic. Îmi pare rău, dar eu nu vreau să mă bag în asta. Faci ce vrei. E problema ta, dar nu. Deci nu mă băga pe mine în toate căcaturile tale. Dana, crede-mă, nu pot. Mă bagă ăsta deci în pușcărie nevinovat. Tu înțelegi? Tu ai încredere în mine? Păi tu... și eu de ce să intru eu în căcat? Păi tu crezi că eu îl las așa? Nu, deci mie nu-mi plac chestiile astea, sincer. Nu, deci eu nu vreau să-mi asum... Eu nu vreau tu să pățești nimic, Doamne ferește. Păi și atunci ce ți-e mai aproape, mai eu sau cămașa? Păi da, eu nu vreau să pățești nimic, dar nu vreau să fiu eu cărată prin tribunale, să apar la televizor și... Nu apar duminică. Nu. Deci eu spun, nu vreau să... Am și eu un copil de crescut, sunt singură și nu vreau să... Dar apar... nu ce se întâmplă nimic, tu ce vrei, să mă duc eu înapoi pe mâna lui împușul? Nu, nu, deci eu nu vreau să pățești tu nimic, dar nu... Păi și ce se face el ție, spune? Păi m-a pus să fac dezăpezirea. Așa. M-a pus să fac dezăpezirea. Așa. De 1.200.000, parcă, nu mai știu cât. Mi-a așa tăiat din deviz, așa, 970 de milioane, din ianuarie așa până în august, n-a vrut să factureze. Așa. Probabil că dezăpezirea a facturat-o alții. Așa. M-a pus în august să-i facturez un drum. Așa. Pe drumul ăla am dus 6 mașini de piatră.
și a venit curtea de conturi, a măsurat cantitățile, n-a ieșit. Pe bună dreptate, a tăiat deviz. Așa. Și de ce să plătesc eu 970 de milioane? Păi și ce, tu nu poți să vorbești cu el? Păi eu mă duc să vorbesc pentru cu el. Pentru că dacă intrăm în chestia asta, o să dezgropăm foarte mulți morți și eu nu am chef de treabă. Dezgropăm toți morții, frate, nu. Nu. Deci îmi pare rău. Eu nu pot să fac treaba asta. Eu, sincer, spun din suflet, nu vreau să pățesc ceva, dar nu vreau nici eu. Eu nu vreau să fac rău nimănui. Eu nu știu și bună ziua. Măi, Dana, n-ai cum să zici că nu știi. Nu, dacă ți-asum că ai dat tu, e problema păi ta. Păi eu am dat, dar nu că spui tu nu. Că nu știi tu. Cum nu știi că i-am dat lui Pucheanu? Nu știu. Nu cu ăla bani. Care își făcea casă pe prunt, care și-a făcut el casa pe numele lui. Știi că avea unul din Bran, unul Pucheanu, care i-am dat păi eu. Păi vorbise el cu tine asta. Păi vorbise el cu păi mine. Și atunci ce treabă am eu? Că eram și eu acolo și că Bemati făcea beton, dar nu păi sunt nu Bemati, că nu i-l-a dat Bemati, l-a dat Blitzul, l-a dat. Nu sau ești tu implicată. Păi tocmai. Și atunci de ce să spun eu, Bemati sau eu, Dana, ceva ce nu a vorbit el direct cu mine? Ce, el a vorbit? El a vorbit cu tine, cu măi, mine cu a vorbit, da, mine. Dar cunosc situația, păi da. Păi eu cunosc situația, dar eu nu vreau, deci te rog să mă crezi, eu nu vreau să rămân cu copilul pe drum, că așa am tras destul. Băi da, dar tu n-ai nicio implicare, măi, mamă. Nu cred. Păi ce implicare ai tu, că eu am negociat, păi eu... Păi și eu ce să spun atunci, că ce? Că i-am dat betonul și pe comision, i-am dat bonuri fiscale pe comisionul care l-am dat eu, ce treabă ai tu? Nu, dar nu înțeleg ce vrei, de fapt. Măi, Dana. Dacă te-o întreba cineva, o să spună și Ioana, să nu crezi că nu o să spună. Că ce? Că i-aduceam bani în caserie, dar Ioana nu știe exact realitatea, tu știi realitatea. Păi nu, că nici eu nu știu, pe bune, dacă știu. Cum? Că nu înțeleg, eu nu știu, știu că exista, știu că a vorbit cu tine, știu că ziceai trimetei, dar nu se făceau socotelile la mine, eu nu știu cum, nu eu făceam socotelile. Păi eu le făceam, da. Păi și atunci eu nu știu ce făceai tu. Acum eu spun fără să... Tu nu știi că nu-mi plătea banii pe beton? Nu știi că dădeam comision la betonul de la primărie care luasem pe SEAP? Să nu spui că nu știi asta. Păi știu asta, dar nu știu cum era socoteala cu ăsta. Eu știu că tu vorbisei cu el, dar nu știu ce și cum. Înțelegi? Deci nu mă băga pe mine în căcaturi, că eu nu știu căcaturile tale, sincer spun. Nu le știu. Deci orice ai vrea tu, dacă mă bagi în căcat, mai mult domne. Decât am fost și cât am suferit, că abia am ieșit și am reușit și eu să scot capul la lumină. Da, Dana, dar eu, tu îți dai seama că nenorocitul ăsta mă bagă în pușcărie nevinovat? Dar nu are de ce să te bagi în pușcărie. Tu nu auzi că s-a facturat, el m-a pus să facturez drum în loc de zăpezire? Și spală-ți, păi, te cu el pe cap, de ce treabă am eu? Nu înțeleg aici de ce vrei, aici nu înțeleg ce treabă am eu aici în afacerile tale cu handicapatul ăsta, pe bune. Nu înțeleg. De ce vrei să mă bași pe mine să mă implici pe mine în toate căcaturile tale? Că eu știu că dacă zici așa cum te lauzi că ții la mine, nu mai băga în căcaturi și mai ocoli de toate căcaturile astea. Ori eu am câte mai pus să declar și să numai câte căcaturi am suportat și mai eu știu, nu vreau să mai spun. Păi da, mă, dar eu ce fac am acum? Am pățit și eu atâtea și nu cred da, că da, meritam. Da, că merit... de 4 ani de zile... Costin, cine a făcut aranjamentele astea? Nu tu? Eu nu sunt păi eu am făcut azi să-l ard focul, să-l ardă. Păi tu te șire să-l ardă. Cum vrei să-l împuși pe ăla, împușcă-l și pe ăsta și gata. Ce treabă am, nu poate. Acum pe bune. Păi împușcă-l și bună ziua. Păi nu mă duc să-l împuși, nu mă duc să-l împuși, mă, frate. Ăla aveai. Aveam pe dragul să-l dea. Deci nu, eu nu spun așa ceva, spun. Nu am de ce să spun, pentru că nu cunosc. Știu că făceai asta, știu că îi dădeai beton, dar socotelile, cât, cum, ce proces, niciodată nu a ajuns la mine și spun cu mâna pe inimă, nu știu, mă nevinovată dacă este. Deci știu chiar nu știu. Dar de dat știi că îi dădeam. Deci știu, de asta spun, știu că i-ai dat beton contra unor socoteli de ale voastre, dar nu știu amănunte ce socoteli, nu știu, dar știu că îi dădeai beton, da. Îi dădeai beton și el nu-ți dădea bani pentru că aveați nu știu ce socotel. Dar nu știu ce amănunte, ce socotel, câte, cum, de ce. Știi că tot trebuia să făceam facturile și pe urmă te întrebam la ăsta, la asta, că mă puneai să sunăm pentru bani. Pentru un casăr și ziceai, nu, că cu Dorian am eu socotelele mele. Tu le aveai, deci nu socotelele. Dar știi că betonul lui Pucheanu lua Dorian. Da, asta știu. Asta știu că betonul atâta Pucheanu lua Dorian. Atâta dar nu cunosc ca... Da, asta pot să spun, că eu pot să spun adevărul. Dar eu nu cunosc nu te pune nimeni să minți, femeie. Vis-a-vis de ce se întâmpla cu... Femeie, nu te pune nimeni deci să minți. Deci lua beton, el lua beton pentru cineva. Cum se făcea socoteala, cine și ce, nu erau la mine da, toate știi... treburile. Da, bine, atâta vreau asta să spun. Asta e toată da. Problema. Ce faci? Foarte bine, tu vezi că fetele astea care coborăți de la mine, deci vorbește mai. Așa. Atât. Deci ai înțeles. Deci nu mă bag și nu mai mă băga în căcaturi, că am tras destul. Dana, înțeleg? Dar nu poți să-l las, mamă.
Păi asta e altceva, ți-am spus. Până vrei să-l împuști în căruț, da? Să-l pui să stea în căruț, da? După așa, pune da. Pune și pe ăsta tot în căruț. Ce treabă? Da. Deci pune-l să stea în căruț, pune-l să facă ce vrea, eu nu pot să mă duc să spun niște lucruri care nu s-au întâmplat sau pe care nu le cunosc. Ce s-a întâmplat, eu am recunoscut peste tot. Dar asta nu. Nu pot să spun, domne, făcea, dregea. Nu. Nu, bă, că nici pe ăla nu-l puneam în căruț, nici tot la poliție duceam. Și pentru ce să faci toate astea? Eu zic că tu găsești nu alte metode. Ce, tu nu poți să-i dai o bătaie și să-i spui să-și bage mințile? De ce să-i dai o bătaie să mă duc eu în pușcărie, da? Nu, tu! Și de ce să fac dar eu asta? Dar de ce? Dar tu nu poți discuți cu el normal? Nu, amical. Frate, mă duc și discut normal și gata, nu. Du-te și discută normal. Dom'le, de ce să intru eu într-o chestie în care știi bine că... De ce? Tu nu poți să duci să discuți cu el față-n față? Da, dar pe nenorocitul ăsta nu m-am pierdut, mă, pe urma lui. Dar tu nu poți să duci să discuți cu el față-n față? Păi mă duc, mă, luni mai să discut. Păi sigur, și discuți și spui, măi, nene, ce ai de gând? De ce să plătesc eu ce nu... De ce? Când mă cheamă Costin? Păi nu, dar ți-am zis, numai asta am făcut. Nu, deci nu am de gând. Hai să găsim o soluție și stabilește-te. Așa cum ai venit la mine atunci și ai zis să te ajut, ajută-mă și tu acum, nu? Să ieșim din căcatul ăsta în care suntem. Păi și din ce căcat crezi că te scoate prăpăditul ăsta, măi, Dana? Aia, păi dacă n-a știut să te bage, de ce nu te-a și... n-a știut că trebuie să-și scoată? Păi eu cred că a facturat la dântalea, nu știu cine o fi facturat de zăpezire. Că nu știu, habar nu am. Nu, habar, deci eu chiar astea cu dezăpezirile, nu știu, nu cunosc. Nu mă mai interesează problemele astea. Eu nu ți ascult cu nimic, am adus să-l dau în primire. Poți să-l dai, eu spun care e realitatea. Al tău sună, că eu n-am telefon. Eu spun care este realitatea, mă înțelegi? Adică eu nu am niciun fel de... Dom'le, eu știu că tu nu știi socoteile. Păi nu știu, eu știu că asta, că căcatul ăla, cum îl chema... Da. Bună ziua. Nu mai avem camere, nu. Opa, să nu spui că ești full. Acum, păi și 5 vile dacă aveam acum, le umpleam. Bravo ție! Acum da, de să tu nu vezi cum sunt bară la bară. Așa, deci Costin. Nu vii. Deci fii atent. Gata? În weekendul ăsta nu. A, bine. Deci fii atent. Ce spun eu. Da. Deci nu mai mă băga în căcaturi, că am tras destul. Nu, sincer, doamnă, nu. Am nu tras te, destul nu te bag fără niciun... să am vreo vii. Nu te bag. Am plătit pentru greșelile mele, dar nu vreau și pentru alea. Nu, mamă, dar dacă te întreabă cineva, atâta să spui că știi că lua beton? Da, știu că lua beton, când era Pucheanu. Vorba să facturăm pentru Pucheanu și trebuia să sunăm după bani, tu spuneai, nu, că am eu socotelile mele cu domnul primar de la Comagni. Asta este ceea ce știu nu și ceea ce s-a întâmplat. Nu ți-a spus nimeni să minți, păi, mamă. Nu am de ce să mint, asta e realitatea. Da. Eu nu știu ce făceai nu, că nu vreau să... partidă de ce a ce și de ce să-l ameninț eu că îi dau bătaie? Sau... Lua să-i dea bătaie nu. Cu pixul, frate, că aia doare deci, mai tare. Asta, da, de ce? Să-mi facă mie vreo cheie. Că el a luat beton în numele cuiva și urma să plătească sau ce urma să se socotească cu tine, asta e altceva. Eu sunam, eu te întrebam pe tine pe cine să sun după bani și pe el ai spus nu, la Pucheanu nu, că am eu socotelile mele cu domnul primar. Da, asta e realitatea și asta poți deci spun. Nu vreau să minți. Păi nu, asta este realitatea, eu mai mult de atât chiar nici nu știu. Da. Sincer. Da. Nu, că de ce să mă duc să zici tu că să zic să-i dau o bătaie? Păi vorba vine, normal că nu-i dai o bătaie, dar nu, ideea este că trebuie să te duci să vorbești cu el voi față în față. Măi, nu, nene, dar ai văzut, cu Savin ne-am certat, ne-am, că ne batem, că ne ciorănim și am rămas prieten păi cu el. Păi așa și cu el, ce, el nu poate să te păi da, dar ăla nu m-a faultat cu banii. Păi dar ce, tu nu poți să vorbești cu, tu știi că ăsta e idiot din fel, dar până la urmă tot îți dă banii sau așa. Tu nu poți să vorbești cu Savin să vorbească cu el? Nu, pune-o pe Savin să vorbească, ce să, nu, ce, Savin e cu te-a, nu, nu. Savin nu mai sare bine cu el, nici Savin nu mai înghite. Înțelegi, numai prostia. Nu, fă-mă. Dar părerea mea este că să te duci să vorbești cu Dorian, să-i spui, măi nene, de ce să ajungem la niște chestii la care nu e cazul să ajungem, nu? Păi eu vorbesc, dacă crezi că înțelege? Păi înțelege. Și dacă Curtea de Conturi face mie reclamații, eu ce fac? Eu nu tot trebuie să spun adevărul? De ce să nu fiu eu primul? Dana, am făcut... Dar nu-ți face. Dana, am făcut pușcărie în locul altul. Da, păi eu știu. Știu, nu vreau dar să mai nici fac eu nu vreau să da, plătesc Dana, și eu și copilul meu pentru nu lucruri care nu le-am făcut. Nu ți-am spus eu să zici eu... ceva în plus? Păi nu, deci eu asta de zic. Deci știi că lua... Ce s-a întâmplat. Deci lua primar... Lua primar... Nu, că Pucheanu, când lua, când trimiteam pe... Tu ne-ai sunat pe noi și ai zis că mă sunai pe mine atunci, că eu eram la stație. Și ziceai, trimiteți beton la cutare, la cutare și zic și plata, plata mă înțeleg eu cu Dorian. Atât. Atât, nu vreau să minți. Așa e, pe asta e realitatea. Da? Da, deci eu asta spun pentru că atâta știu. Mai mult de atâta oricum nu știu.
Nu-ți vreau să minți, pentru că mașinile oricum au GPS, tu știi. Păi, tocmai, deci asta e realitatea și asta poate să confirme de asemenea și Ionica, că și ea, amândouă sunam după bagi. Știu, dar Ionica aducea mie bani și îi depunea în caserie, ea nu știe ea. Nu știu, dar eu asta știu. Ce se întâmpla cu plata, eu nu mai știam. Deci plata se le întâmpla la tine, era cu bani, că era prin alte produse sau așa, alea nu mă bag, alea nu știu. Dar asta într-adevăr știu. Dar asta nu e om să zici că te ceri cu el, că ai văzut și cu Savin. Mai m-a încertat, mai m-a ciorărit, dar Savin, bă, ca dreacu, nu vine să... Savin e inteligent, ăsta nu e. Da. Bine, unde mergi? Mă duc până acolo cu fetele alea. Până la magazin, nu. Că tu trebuie să faci la dreapta. Hai mă, că mergi cu mine, mă. Hai mă. Lasă-mă, mă duc așa ușor. Hai, te rog frumos. Hai, lasă-mă. Te rog frumos. Mă vezi așa de la spate. Nu, haide. Mă enervezi. Vino acum, hai, te rog frumos. Urcă-mă mai.